Dacă ești din Moldova și dorești să-ți crești pagina pe TikTok, să te dezvolți și să începi deja să faci bani, eu te ajut. Gratis. Nu este nevoie să treci pe Telegram, Instagram, să-mi scrii, să-mi plătești, să mă urmărești. Îți voi răspunde detaliat sub comentariul tău. Monetizare pe TikTok, plată pentru vizualizări, live, colaborări, vânzări, orice. Gratis. Și probabil te întrebi de ce am decis să te ajut. Gratis. Cu activitate pe platforma dată mai mult de 4 ani. În content pe diferite regiuni și colaborând cu diferiți alți influenceri și bloggeri din alte țări, am atras atenția că la noi oamenii nu se susțin, nu se ajută. De asta am decis să încep și eu să-i ajut pe alții. Vreau să devin acela unicul și acela care chiar știe ce spune. Jumătate din cei oameni pe care tu îi vezi ca SMM, manager, professional, nu știu ce, pur și simplu copii contentul care îl văd pentru aceea ca să prindă vizualizări și să prindă follower. Nu mai mult. Dă întrebarea care pe tine te interesează și eu o să răspund detaliat, drept aici, sub comentariul tău. Gratis.